Bun venit pe canalul meu, unde astrele îți dezvăluie ce îți rezervă ziua de astăzi. Eu sunt clarvăzătoarea Zoia, iar azi, 21 ianuarie 2025, vom explora ce spun zodiile despre energia zilei. Nu uita să te abonezi și să apeși pe clopoțel pentru a fi mereu la curent cu horoscopul zilnic. Să începem! Vărsător. Ziua aduce oportunități de a cunoaște persoane noi sau de a dezvolta relațiile actuale. Creativitatea ta este la cote maxime, așa că folosește această energie pentru a-ți realiza obiectivele. Recomandare: participă la o activitate de grup care îți stimulează curiozitatea. Pești. Azi te poți confrunta cu mici provocări legate de rutina zilnică. Nu te descuraja, deoarece vei găsi rapid soluții. Ai grijă să-ți acorzi momente de liniște și să nu ignori semnalele pe care ți le transmite corpul. Recomandare: ascultă muzică relaxantă sau încearcă o tehnică de respirație profundă pentru a-ți reface echilibrul. Berbec. Astăzi ești plin de energie și gata să iei inițiativa în proiectele personale. Cu toate acestea, evită impulsivitatea în deciziile financiare. E momentul să asculți și părerile celor din jur, chiar dacă simți că ai dreptate. Recomandare: dedică timp pentru a organiza planurile viitoare. Un pic de ordine te va ajuta să rămâi concentrat. Taur. Ziua de azi îți aduce claritate în relațiile personale. E posibil să apară o discuție importantă care va schimba dinamica cu cineva apropiat. Ai grijă să rămâi calm și deschis la compromisuri. Recomandare: ascultă-ți intuiția, dar nu ignora faptele. O plimbare în natură îți va limpezi mintea. Gemeni. S-ar putea să te simți copleșit de numeroasele responsabilități. În loc să te grăbești să le rezolvi pe toate, încearcă să prioritizezi. Comunicarea cu colegii sau partenerii va fi cheia pentru a găsi soluții rapide. Recomandare: ia o pauză scurtă pentru a te reîncărca. O discuție cu un prieten îți poate schimba perspectiva. Rac. Astăzi ești înclinat să-ți explorezi latura creativă. Este un moment potrivit pentru a te dedica unui hobby sau pentru a găsi noi modalități de a te exprima. În relațiile personale, evită să te lași influențat de emoții negative. Recomandare: fii deschis să încerci ceva nou. Chiar și o schimbare minoră poate avea un impact pozitiv. Leu. Atenția ta va fi îndreptată către casă și familie. Este o zi excelentă pentru a repara legături sau pentru a consolida relațiile cu cei dragi. Totodată, evită cheltuielile neplanificate. Recomandare: petrece timp alături de familie și pregătește o masă specială pentru cei apropiați. Fecioară. O zi favorabilă pentru învățare și dezvoltare personală. Fie că citești o carte interesantă sau participi la un curs, vei simți că îți îmbogățești cunoștințele. Ai grijă însă să nu te supra-soliciți. Recomandare: încearcă să-ți organizezi timpul pentru a îmbina utilul cu plăcutul. Balanță. Aspectele financiare pot fi prioritare azi. Poate că vei identifica o oportunitate bună, dar asigură-te că analizezi toate detaliile înainte de a te implica. Relațiile personale îți vor aduce liniște și sprijin. Recomandare: fă un plan financiar pe termen scurt și consultă-te cu o persoană de încredere. Scorpion. Ești într-o dispoziție introspectivă și simți nevoia să te concentrezi asupra dezvoltării personale. E posibil să apară o revelație legată de un aspect important din viața ta. Fii deschis să accepti schimbările. Recomandare: meditează sau scrie într-un jurnal pentru a-ți clarifica gândurile. Săgetător. Ești plin de energie și dorință de a explora noi oportunități. Totuși, fii atent să nu-ți asumi prea multe riscuri. Este o zi bună pentru a începe proiecte pe termen lung sau pentru a-ți planifica o călătorie. Recomandare: fii realist cu obiectivele tale și cere ajutor dacă simți că ai nevoie. Capricorn.
Astăzi vei avea ocazia să-ți demonstrezi abilitățile profesionale. Fii atent la detalii și nu te grăbi să finalizezi proiectele. În plan personal, acordă mai mult timp relaxării. Recomandare: fă-ți o listă clară cu priorități și evită să te implici în conflicte inutile. Acesta a fost horoscopul pentru 21 ianuarie 2025. Sper că v-au fost de folos previziunile și că astrele vor fi de partea voastră. Nu uitați să vă abonați, să dați like și să distribuiți acest video. Până data viitoare, țineți aproape de stele și de visele voastre.